Eu personal și comisia din care facem parte ne-am gândit că datorită experienței și legăturii din anii anterior cu această societate. În cercetare numai un pic. Avem aici Comisia pentru Probleme de Administrație Publică Locală, Juridic și de Disciplină, respectarea drepturilor și libertăților cetățenilor, întâlnită în ședința din 14.07.2020, propune pe doamna Vlădescu Luminița. Așa este. Dați-mi voie să răspund. Mă rog. Deci, eu refuz propunerea dumneavoastră, mulțumesc pentru acest lucru. O refuz nu, din... să știți că n-am făcut-o cu rău. Da, lăsați. Am zis, lăsați-mă să termin. Mulțumesc, da, am înțeles. Am experiență mai mult decât aveți. Numai puțin, lăsați-mă să răspund. Mă lăsați să răspund? Deci, mulțumesc pentru acest lucru. Eu consider că de data aceasta domnul primar trebuie să-și propună unul din prietenii săi care a avut acolo sau care își dorește dânsul, care au devalizat societatea, care i-au eliberat spațiul din fața hotelului pe care l-a achiziționat familia sa. Eu nu intru în jocurile astea cu domnul primar. Eu înțeleg ce gânduri are dumnealui, dar eu știu ce s-a întâmplat acolo. Știu că programul de asfaltare pe care s-a realizat... Domnul președinte, nu interveniți. Știu că... Deci lăsați-mă puțin să termin. Știu că programul de asfaltare, investiția respectivă încă nu a fost... n-a majorat valoarea mijlocului fix, ceea ce este total ilegal. Știu foarte bine că s-au făcut foarte multe ilegalități atunci când domnul primar mi-a retras atribuțiile, motiv pentru care m-am adresat instituțiilor care trebuie să-l verifice și când vor veni și vor constata. Știu de asemenea că 4 luni de zile societatea nu a avut activități delegate, tocmai pentru că domnul primar se plânge tot timpul de toată lumea, dar dânsul ca primar nu este în stare să gestioneze niciuna din activitățile primăriei și pentru acest motiv, în situația de față, îl rog pe dumnealui să spună pe cine dorește dumnealui să lucreze, să colaboreze prietenește, așa cum știe dumnealui. Cu mine nu are o colaborare. Stați așa, pentru că s-a spus că domnul primar, eu nu am numit, nu am propus și nu am numit niciodată. Nu, decât prin așa, în spate, așa, ați făcut, nu mai faci activitate la seră, că am nevoie de sera aia, că fac hotel în față. Am hotel în față. Despre ce vorbim? Nu aveți hotel în față, familia dumneavoastră? De ce ați oprit activitatea la seră? Și acum vreți să-mi puneți mie în cârcă ceea ce ați făcut? De ce auditorul care este contabilul PNL-ului nu a putut să... Sau cenzorul. Avem un cenzor de la PNL care a putut să...